Ce ziceți dacă de data asta vă prezint niște locuri mai puțin cunoscute? Pe mine una mă încântă să descoper și locuri unde nu știu la ce să mă aștept până când ajung acolo și rămân surprinsă de fiecare dată. Uneori acesta este și farmecul unei călătorii, să descoperi și acele locuri unde nu se înghesuie toată lumea să ajungă. Cheile Lapoșului este o zonă carstică, sălbatică și pitorească din Parcul Național Cheile Bicazului Hășmaș. Foarte multe nu știm despre acest traseu, nu l-am făcut până acum. Traseul am început din Cheile Bicazului, urmând marcajul triunghi roșu și întreg circuitul ar trebui să dureze undeva la 4 ore. Pe parcurs, acest defileu ne-a încântat cu cascade repezi și piscuri impunătoare, cum sunt Cușma Lapoșului și Piatra Altarului. Uitați aici o imagine de sus a cheilor văzute de pe Piatra Poienii. Cred că i-ați remarcat și pe cei doi cățeluși însoțitori. Ne-au fost un fel de ghiz pe acest traseu de o sălbatică frumusețe. Am terminat și noi porțiunea de traseu care trece exact pe lângă cheile Lapoșului. Ce pot să zic acum, ca o primă impresie despre acest traseu? Este destul de sălbatic așa, nu mi s-a părut foarte frecventat, dar mi-a plăcut. Pădurea este foarte, foarte frumoasă, totul este acoperit de mușchi, floricele, iar cheile sunt așa spectaculoase. Merg întotdeauna cheile sunt spectaculoase, cu mici cascade aici pe acolo și acești doi căței care ne însoțesc din Cheile Bicazului. Acum ne îndreptăm spre Șaua Cupaș. Acolo probabil o să luăm o pauză. Mai avem un picuț de mers. Din ce ne-am dat seama pe hartă, ar fi și o poieniță. Sunt curioasă cum e priveliștea. Acum am trecut pe lângă Poiana Cupășeni, numai că văd că este toată îngrădită. Probabil că o fi proprietate privată și nu prea avem până să trecem, așa că o să oprim un pic mai în față pentru pauză. Da, 2 ore am făcut de când am început traseul până acum, la jumătatea traseului, sper exact la jumătate. Deci, dacă pe marcaj scria la 4 ore în total, înseamnă că cam așa e. Bine, am și filmat, am și făcut câteva poze. Între timp a schimbat și marcajul și coborâm spre Cheile Bicazului, locul unde am început și acest traseu. Drăguțe, foarte drăguțe poienițele astea, atât de multe flori, foarte multe. Traseul este foarte liber, nu prea este bătaie pe el. Nu am întâlnit, în afară de noi, nu mai era nimeni pe acest traseu până acum. Bine, cred că toată lumea stă acasă să face normale, cozonac, altealea. Dar, na, noi am zis să profităm un pic de zilele astea libere. Doamne, cât de frumos e poienița asta! Deci nu vă imaginați câte flori sunt, e plin, o adevărată încântare.
dacă doriți să urmați acest traseu, vă sfătuiesc să aveți la voi o hartă, deoarece pe traseul de întors, cel cu bulină roșie, pe unele porțiuni marcajul lipsește și nu este foarte clar în ce direcție trebuie să mergeți. În rest este un traseu frumos, un traseu scurt, în 3-4 ore o să-l parcurgeți. Aveți și o porțiune de chei, aveți și poieniță, aveți și pădure, este un traseu divers și ca dificultate medie, să zic așa. Sunt unele porțiuni unde se urcă mai susținut, se coboară mai susținut, dar în rest este un traseu cu dificultate medie. Asta nu este totul pentru azi. Pentru că a fost un traseu destul de scurt, am hotărât să facem și o scurtă vizită în munții Stănișoarei la lacul Cuieșdel. Și am ajuns în Piatra Neamț și acum, de fapt nu chiar în Piatra Neamț, am trecut prin Piatra Neamț și acum vrem să mergem pe un traseu destul de scurt și ușor, dar foarte frumoasă destinația, și anume lacul Cuieșdel. Traseul l-am început din satul Cuieșdiu, unde am mers pe o porțiune de drum forestier, care este destul de ok, se poate merge cu orice mașină. Și acum continuăm, suntem tot pe forestier, dar nu se mai poate înainta cu mașina. Continuăm pe un traseu de pelerinaj, din ce am văzut noi acum la intrare. Eu am mai fost la lacul Cuieșdel acum mai mulți ani. Mi-am amintesc că atunci nu prea era nimic amenajat pe aici. Acum este total diferit față de ce am văzut eu atunci. Chiar am rămas uimită că se poate merge atât de mult pe drumul acela forestier. Inițial am crezut că avem de mers vreo 2 ori până la lac, dar cred că așa avem de mers undeva la jumătate de oră, să zicem, și plus cât ne mai plimbăm pe acolo pe lângă lac. Așa cum mi-l aminteam, lacul acesta este foarte, foarte frumos. Lacul Cuieșdel este un lac de baraj natural. Mie mi se pare mult mai frumos decât lacul Roșu, care este mult mai turistic și mult mai cunoscut. Traseul până aici, nu pot să zic că este foarte, foarte spectaculos, foarte divers, se merge doar pe drum forestier și sunt și niște exploatări ceva forestiere pe acest drum forestier. Nu este foarte pitoresc așa traseul, însă finalul este chiar foarte frumos, lacul acesta este încântător. Dacă inițial era cel mai mare lac de baraj natural din România, din cauza colmatării din ultimii ani, volumul apei a scăzut sub nivelul lacului Roșu. Acesta a fost format în mai multe etape prin surpări și alunecări de teren între anii 1978-1991. Cât de frumos se văd aceste trunchiuri de copaci care domină lacul ca niște martori ce au rămas după prăbușirea versantului peste acest pârâu, pârâul Cuieșdel. Da, este un adevărat spectacol aici. Mie îmi place foarte, foarte mult acest lac. Se pare incredibil. Mult mai spectaculos decât lacul Roșu, cum spuneam. Însă nu la fel de cunoscut. Și este păcat. Chiar ar trebui să fie un pic mai cunoscut dacă s-ar promova un pic mai mult această zonă și traseul ar fi mult mai atractiv, așa că v-am zis că traseul până aici nu este foarte, foarte atractiv. Însă destinația finală este superbă. Este foarte frumos. Este și un părișor aici de admirat. Cu acest lac am încheiat seria traseilor în această zonă a județului Neamț și o parte din Harghita. Până am fost noi zilele acestea. Au fost 3 zile foarte frumoase, 3 zile pline de trasee. Cum urmează să mergem și noi să petrecem sărbătorile de Paște în familie și să mâncăm și noi toate bunătățile și să ne simțim bine și așa mai departe. Videoclipul acesta probabil o să apară un pic mai târziu, după Paște, dar eu sper că o să aveți și voi sărbători fericite și că totul o să fie bine și nu uitați că noi o să ne vedem, ca de obicei, în următoarea aventură. Toate cele bune!